Vorbești serios. Igor s-a lăsat pe spătarul scaunului, mângâind cu plăcere burtica sa rotundă după o masă gustoasă. Ce ai devenit atât de retrasă și rece? Și ce e atât de rău că vom merge singuri la cabană, ci cu Marina și soțul ei? Cu Marina, soțul ei și 3 copii. A precizat Galina, fără să se întoarcă spre soț și fără să-și ridice privirea de la tigaie, pe care chifteluțele sizleau apetisant. Și dacă ai uitat, permite-mi să-ți amintesc că eu mă voi ocupa de copii. Nu exagera. Igor s-a mai bătut pe burta lui rotundă și a încercat să se aplece pentru a vedea ce se întâmplă în tigaia soției, dar fără să se ridice de pe scaun. Și Marina și Pavel se ocupau de copiii lor. Exact 5 minute, a răspuns din nou Galina, întorcând chifteluțele una câte una pentru a se rumeni uniform. Apoi, turma lor a început să alerge prin grădinile pe care eu le-am îngrijit cu atâta atenție și să răstoarne totul în calea lor. Vrei să-ți amintesc câte ore am petrecut, a plecat în 3 feluri, pentru a pune totul în ordine după vizita lor? Nu mai rău decât jugul tataro-mongol. Iată, aceasta este prietenia feminină. A croșetat Igor, asigurându-se, în sfârșit, că chifteluțele vor ajunge curând pe o farfurie mare, iar de acolo direct în farfuria lui. Totuși, prietenia feminină chiar nu există în natură. Tu invidiezi pe Marina că are copii, iar Marina invidiază pe noi că suntem liberi. Galina s-a înroșit, dar a preferat să nu răspundă. Pentru o femeie tânără, acest subiect era foarte dureros și ea încerca să le evite în conversațiile cu soțul. În general, așa am decis. Igor și-a întins picioarele sub masă și a început să mănânce chifteluțele. Pregătește-te pentru mâine, marinează carnea și vom merge la cabană toți împreună. Vom frige mici, copiii vor respira aer curat, iar noi, eu și Pavel, poate vom bea câte o sticlă de bere. Cu alte cuvinte, trebuie să ne odihnim cum se cuvine. Adică tu crezi că te vei odihni, copiii vor distruge cabana mea, Marina se va întinde din nou în hamac, al meu, să observi, hamac, iar eu voi fi la dispoziția voastră, aducându-vă mâncare, luând vasele murdare, iar apoi voi mai și conduce toată compania în oraș, pentru că tu vei fi beată. Galina s-a întors în cele din urmă de la aragaz, și-a pus mâinile în șolduri și s-a apropiat de masă, unde Igor aprecia masa. Și din nou exagerez. Bărbatul, probabil, s-a obișnuit cu astfel de conversații, pentru că nici măcar nu și-a ridicat privirea spre soție. Totul va fi așa cum spui tu, dar complet diferit. Copiii se vor comporta normal. Data trecută, ei pur și simplu au ieșit la aer curat după o iarnă între 4 pereți. Marina este o mamă bună și sper că va găsi ceva de făcut cu copiii ei. Eu și Pavel, dacă vom bea puțin și până seara voi fi deja în stare să mă așez la volan. Și chiar dacă va trebui să conduci tu pe drumul de întoarcere, nu va fi nimic grav în asta, pentru că, am plătit degeaba pentru cursurile tale de conducere? Așa că vei aduce, să spunem, un beneficiu societății. Igor înțelegea perfect că soția avea o mulțime de argumente pe această temă. Și în loc să continue conversația, a înghițit rapid resturile de chifteluțe, a lăsat farfuria pe masă și a fugit în sufragerie. În curând, dincolo s-au auzit sunetele unui joc pe computer. Bărbatul, ca de obicei, s-a așezat să joace în tancul său. Galina, o femeie tânără, de 35 de ani, a suspinat și a început să facă ordine în bucătărie. Era timpul să se obișnuiască cu faptul că, de când Marina s-a mutat în capitală, aproape toate weekendurile le petrec împreună, 2 familii. Deoarece Marina și Pavel închiriaseră un apartament aici și nu aveau un venit special, Galina și Igor erau nevoiți să ia pe ei cu ei și să-i tragă. Marina era originară dintr-un mic oraș muncitoresc. Când singura întreprindere industrială care mai susținea cumva viața localității a început să moară încet, părinții ei s-au îngrijorat că fiica lor să aibă o șansă să se găsească în viață. Au vândut proprietățile lor, cu excepția unei mici garsoniere, în care voiau să-și petreacă bătrânețea, și au investit într-un apartament ipotecar în capitală, în etapa de fundație. Deoarece tatăl lucra în ture, avea posibilitatea să plătească pentru locuința fiicei sale unice, care era foarte iubită. Așa s-a întâmplat că Galina, la 28 de ani, a devenit proprietara unui apartament în capitală. Acum, astfel de apartamente se numesc studiouri și sunt considerate locuințe inadecvate, dar Galina a obținut un studio cu o planificare foarte reușită. Tânăra a reușit să-l împartă astfel încât bucătăria și camera să devină separate și a obținut un apartament cu o cameră complet funcțional. Galina nu intenționa să trăiască singură în aceste apartamente. La acel moment, ea deja terminase universitatea, lucra și avea în vedere un băiat pe care îl cunoscuse în timpul studenției. Igor nu era un star, dar, cu toate acestea, se descurca destul de bine.
Lucrând ca expeditor, nu avea nevoie de mai mult. Tinerii s-au căsătorit după 8 luni de la stabilirea Gălinei în noul apartament și au început, cum se spune, să trăiască, să se bucure și să acumuleze bunuri. Prin bunurile Gălinei, părinții ei, dintr-un motiv oarecare, înțelegeau nepoții. Ei erau deja într-o vârstă respectabilă și voiau să apuce să-și strângă nepoții. Dar, din păcate, nu a fost să fie. Primul care a plecat din viață a fost tatăl. Pur și simplu s-a culcat și nu s-a mai trezit. În acel moment, Galina se afla în a 6-a săptămână de sarcină. Testul îi arătase recent 2 linii dorite. Fie stresul a fost cauza, fie pur și simplu fătul avea unele defecte genetice, cum i-au spus mai târziu la consultația de femei, dar doar la prima ecografie s-a descoperit că sarcina s-a oprit. Nu-i nimic, veți avea încă copii sănătoși, i-a spus atunci ginecologul, trimițând-o să se odihnească de la planificarea unui copil. Uneori natura face mai bine decât am putea face noi înșine. Amărăciunea pierderii tatălui s-a agravat câteva luni mai târziu, când mama Gălinei a plecat și ea în lumea celor drepți. Femeia lucra încă, ea activa în biblioteca locală. A început să se simtă rău, iar colegele i-au măsurat mai întâi tensiunea cu un aparat depășit, apoi au chemat ambulanța, dar totul a fost în zadar. Criză hipertensivă, urmată de un accident vascular cerebral, iar în a 3-a zi, Galina, care nu apucase să-și ascundă încă bine batistele de doliu, a fost nevoită să le scoată din nou. Trebuie să spun că starea de spirit a tinerei femei era foarte proastă? Relațiile ei cu părinții erau foarte calde și afectuoase, așa că pierderea mamei și a tatălui a fost pentru Galina o tragedie imensă în viața ei. Atunci Igor i-a întins umărul său și a ajutat-o să depășească durerea. Chiar a negociat de bunăvoie la locul de muncă al soției, astfel încât pentru o vreme să poată lucra de acasă, iar Galina i-a fost recunoscătoare pentru această grijă față de ea. Totul se va așeza, făina va fi, spunea Igor, bătându-se trist pe umărul soției. Dar acum ai și o moștenire. Nu există rău fără bine, nu-i așa? Desigur, Gălinei îi se părea ciudat să audă că în circumstanțele date ar trebui să se bucure de moștenire, dar în unele privințe îl înțelegea pe Igor probabil, a decis tânăra femeie, soțul încearcă să o distragă cumva de la durere și suferințe. După părinți a rămas acel apartament cu o cameră, pe care vecinii și-au exprimat dorința să-l cumpere pentru fiul lor adult, mașina tatălui și o sumă rotundă în contul bancar. Sincer, Galina nici nu bănuia că părinții economiseau bani. Credea că tot ce aveau era investit în apartament. Se pare că tatăl fie a prezis plecarea sa, fie pur și simplu era foarte chibzuit, un om de afaceri, pentru că, în urma vânzării apartamentului, suma totală a fost destul de impresionantă. Așa că Galina s-a gândit ce să facă cu banii. Voi conduce singură mașina, a spus ea cu încredere soțului, dar banii trebuie investiți în ceva. Poate că ar trebui să ne odihnim undeva? A răspuns Igor cu un entuziasm accentuat. Acolo ar fi suficient pentru câteva săptămâni, astfel încât să nu ne refuzăm nimic. Ce spui? S-a supărat Galina. Să cheltuim moștenirea părinților. În Turcia și Egipt se poate câștiga deja. De ce tocmai Turcia și Egipt? Crezi că soarele a apărut doar pentru ei? M-am gândit la altceva. Seychelles, de exemplu. Ce spui? Sau Caraibe? Bahamas, în cele din urmă. Noi doi nu vom câștiga niciodată atât de mulți bani încât să ne aruncăm așa. Maldivi, de asemenea? Nu vrei. Toate aceste plaje albe, tropice, palmieri, poteca lunară, tu și eu. Igor, se pare, s-a visat atât de mult încât a început să creadă în visurile sale. A dat cu capul pe spate, iar doar zâmbetul său până la urechi trăda cât de mult bărbatul nu mai era aici, în ploaia cenușii a capitalei, ci acolo, pe plaja caldă, sub o palmă verde. Nu, a spus Galina, ca și cum ar fi tăiat, nu se poate așa. Cu acești bani putem gândi la altceva. Nu, niciun tropic. Este evident că soțul s-a supărat. A fost supărat timp de 4 zile. Nici măcar nu a vrut să vorbească cu soția, pentru ca Galina să simtă pe deplin toată presupusa ei greșeală. El, se pare, credea că sunt o familie și că deciziile se iau împreună. Iar Galina a decis să nu se consulte cu el, a gândit totul singură. Galina a gândit cu adevărat și nu s-a lăsat manipulată. Tânăra femeie a găsit o cabană drăguță aproape de capitală. Proprietarii voiau să-și vândă proprietatea urgent, așa că au acceptat o negociere considerabilă. Galina dorea atât de mult un loc pentru flori, mici, o fântână mică, cu alte cuvinte, un colț al naturii al ei, încât, fără să se gândească, a plătit banii și a devenit fericita proprietara cabanei. Numai să-ți amintești, a spus Igor, agitându-și pumnul plinuț, nu mă voi apuca să lucrez pe grădinile tale.
Ești soția mea, iar eu sunt soțul tău. Și nu sunt excavator pentru a îngropa cartofi în saci și apoi să-i scot din nou. M-am muncit în copilărie pe ogorul bunicii până la un punct încât mă îngrozesc deja de lopată. Liniștește-te, dragul meu, a încercat Galina să-l liniștească. Nu intenționez să fac acolo o grădină, promit. Acesta va fi locul nostru pentru a ne odihni de agitația orașului. Imaginează-ți, tu și eu, și un loc pentru grătar. Cu timpul, Igor s-a împăcat cu alegerea Gălinei și chiar a apreciat-o. Datorită faptului că în familie a apărut o mașină, iar bărbatul avea, desigur, permis, călătoriile lor săptămânale la cabană îi bucurau pe amândoi. De obicei, plecau vineri după amiază și se întorceau duminică seara, veseli, mulțumiți și odihniți. Galina nu a regretat niciodată că a cumpărat această cabană. Până în momentul în care în viața ei a apărut Marina. Marina și Galina se cunoșteau din copilărie. La început, au mers la aceeași grădiniță, iar apoi au stat 11 ani la aceeași bancă în școală. Cândva, fetele erau foarte apropiate, dar cu timpul căile lor de viață s-au despărțit. Marina nu a reușit să se înscrie la facultate după școală, s-a îngrijorat foarte mult din cauza acestui lucru și a invidiat-o deschis pe Galina, care a plecat să studieze în capitală. Eu am o altă misiune pe această lume. Marina era frumoasă, știa să le placă băieților și știa asta, așa că acum se învârtea în fața oglinzii într-o rochie nouă. Trebuie să mă mărit, să-i nasc soțului meu o mulțime de copii frumoși și să stau acasă, să păstrez căminul, așa cum se cuvine unei femei. Nu voi avea nevoie niciodată de o educație superioară. Galina se îndoia profund că există oameni pe lume pentru care un diplomă poate fi deprisos, dar a preferat să tacă. Își amintea că Marina încă din adolescență alergase după întâlniri în loc să se concentreze asupra cărților, așa că un astfel de rezultat era previzibil. O vreme, Marina și Galina s-au sunat rar și s-au scris și mai rar în mesageri. De obicei, așa fetele se felicitau una pe alta cu ocaziile festive. Marina s-a căsătorit, sărbătorind o nuntă zgomotoasă, pentru care părinții ei au fost nevoiți să iau un credit, deoarece cerințele miresei erau mari. Cu soțul, au trăit fără prea multe probleme, dar acest lucru era de asemenea previzibil. Apoi Marina s-a lăudat prietenei că este însărcinată, iar câțiva ani mai târziu, după nașterea primului copil, în familia lor s-a născut și al doilea copil. Nu mai pot așa, Galina! Își ștergea Marina lacrimile și nasul pe obraz în timpul unei conversații telefonice. Pavel este mereu beat, nu aduce aproape deloc bani, copiii țipă, nici măcar pentru pampersul fiului nu mi-a dat, îți dai seama. Galina nu știa ce să-i spună prietenei. Ea nu ar fi permis niciodată așa ceva în familia ei, dar Marina, în opinia ei, și-a croit singură calea către o astfel de viață. El spune că nu sunt capabilă de nimic. Marina plângea, ca și cum ar fi putut citi gândurile ei. Spune că eu doar apasă pe canapea acasă și că aceasta este toată utilitatea mea. Iar eu, între timp, m-a agitat prin casă pentru ca el să aibă lenjerie curată și copiii să aibă mâncare pe masă. Rezultatul conversațiilor zilnice a fost o decizie neașteptată pentru toată lumea, pe care Marina a luat-o singură. Totul, m-am săturat. Îi iau pe copii și mă mut la tine în capitală. Ce faci? A întrebat Galina, surprinsă, și chiar a aruncat o privire la telefon. Poate că nu a înțeles ceva greșit? Spun, îi iau pe copii și mă mut la tine, a repetat prietena cu fermitate. M-am săturat să mă înghesui în acest sătuc. Acolo voi putea găsi și un loc de muncă. Nu ca în orașul nostru, știi tu. Dar copiii tăi sunt încă mici, a început să o convingă Galina. Cum vei lucra? Cine se va ocupa de ei? Mă voi descurca cumva, a declarat Marina fără apel. Și nu mai spune să nu fac asta, mai bine ajută-mă, te rog. Și nu cred că voi rămâne singură cu copiii în capitală. Pavel, el nu este prost. Va vedea ce femeie poate pierde și imediat va renunța la băutură și va veni după mine. În acești ani am învățat câte ceva despre viața de familie, îți spun cu certitudine. Galina nu știa ce înțelege Marina, dar cu siguranță nu dorea să-și primească prietena la ea, mai ales cu copiii. Nu va fi pentru mult timp. Te rog, a implorat Marina. De unde voi găsi imediat atâția bani încât să închiriez un apartament? De îndată ce Pavel va veni după noi, ne vom muta de la tine, promit. Și, în general, nu este frumos, Galina, că ai plecat în capitala ta, te-ai mândrit și te-ai întors de la rădăcinile tale. Galina atunci nu a avut curajul să refuze decisiv prietena, iar câteva zile mai târziu, după conversație, a fost nevoită să-și primească familia zgomotoasă. Micul băiat avea aproximativ 2 ani și mutarea a fost foarte greu de suportat. Așa că Galina,
Din primele ore ale acestei vieți comune, nu s-a bucurat de venirea prietenei. La început, băiatului s-a făcut rău, apoi a început să plângă fiica mai mare, iar apoi Marina însăși s-a descurajat brusc. Cum e greu să trăiești pe lume! Suspina femeia, stând în bucătărie în compania lui Igor, în timp ce Galina căuta un laian potrivit pentru fiul mai mic al prietenei. De ce unora le este bine, au locuință și un bărbat normal, iar eu trag totul pe umerii mei, ca o cal? Galina nu i-a plăcut niciodată astfel de conversații, dar putea oare să-și expulzeze prietena, mai ales cu copiii, pe întuneric? A trebuit să le ofere tuturor un loc de dormit. Igor și Galina au dormit pe podea. Nu puteau să o pună pe o mamă tânără cu 2 copii pe o saltea gonflabilă. Marina a stat la Galina aproape o lună, iar fiecare dintre acele zile tânăra femeie nu a putut să ajungă acasă de la muncă. Și Igor, care era deja obosit de plângerile constante ale prietenei soției sale despre viața ei, o privea pe Galina cu o expresie foarte sugestivă și cu aluzii subtile îi cerea să rezolve ceva cu acești oaspeți. Mi s-a terminat toată lenjeria curată, se plângea bărbatul. Și ultima mea cămașă albă a fost desenată cu marchere. Galina, nu mai pot așa. Știu, îi șopti soția în răspuns. Fac tot ce pot pentru ca Marina să plece de la noi, dar ea se împotrivește și nu vrea deloc. Galina i-a propus prietenei variante de locuințe de închiriat ieftine în apropiere. Era chiar dispusă să o ajute cu bani pentru început, dar Marina a respins fiecare apartament propus. Ce va fi mai departe? Întreba ea indignată. Tu mă ajuți pentru început, dar de unde voi lua apoi bani? Tu voiai să-ți găsești un loc de muncă, i-a amintit Galina în liniște. Voiam, dar m-am răzgândit. A răbufnit Marina cu răutate și s-a întins după o țigară. Pentru că, într-adevăr, pe cine voi lăsa cu copiii? La noi nu se fumează, observa Galina cu uimire. Nici eu, nici Igor nu ne apropiem de țigări, iar tu ai umplut deja toată casa cu fum. Nu trebuie să te desprinzi de rădăcini, repeta cu încăpățânare Marina. În curând Pavel va veni după noi și atunci ne vom muta de la tine. Ei bine, te rog, mai suportă o săptămână, maximum 2, și Pavel va veni. Știu cu siguranță că Pavel va veni. Cu fiecare zi care trecea, Galina era din ce în ce mai puțin sigură că Pavel nu se bucură acum de dispariția soției cu copiii. Așa sau altfel, într-o zi, i-a explodat răbdarea. Prin cunoștințe din orașul natal, a aflat numărul de telefon al lui Pavel și l-a sunat pe bărbat pentru a discuta cu el. Fie Galina a fost cu adevărat convingătoare, fie în Pavel s-a trezit în sfârșit conștiința, dar doar 2 zile după apelul ei, el stătea deja pe pragul apartamentului Gălinei și lui Igor. Cumpără o capră, vinde o capră și vei avea fericire. Igor s-a întins cu plăcere pe patul care a fost returnat în folosința soților și s-a întins dulce. Ce minunat că nu avem copii! Și este foarte bine că acești tataromongoli au plecat de aici. Nu-ți poți imagina cât de mult sunt de acord cu tine. Galina era gata să cânte și să danseze de bucurie că prietena ei enervantă, în sfârșit, împreună cu soțul ei, s-a mutat într-o locuință închiriată. Totuși, bucuria s-a dovedit a fi de scurtă durată. Deoarece Pavel în continuare nu putea găsi un loc de muncă profitabil, familia lor continua să ceară bani de la Galina. Uneori Galina dădea, alteori nu, dar în orice caz considera că a scăpat ieftin. În sfârșit, acum aproximativ un an, lui Pavel i-a surâs norocul cu un loc de muncă, iar cererile de bani din bugetul familiei Gălinei și lui Igor s-au oprit complet. Acest lucru a coincis cu apariția în familia Marinei și a lui Pavel a încă unui copil, așa că, probabil, mamei cu mulți copii nu i-a mai rămas timp pentru conversații de încredere. La acest moment, soții au reușit să se bucure pe deplin de cabana ca loc pentru o odihnă completă, nu doar în weekenduri, ci și în timpul concediilor. Cabana a fost deosebit de utilă în timpul carantinei, când mulți locuitori ai capitalei se sufocau efectiv în cutiile lor de beton. Atunci Igor a făcut o prostie, invitându-le pe Pavel, cu care se mai înțelegeau, împreună cu familia lui, la țară, în compania lor cu Galina. Ne vom odihni, vom frige mici, vom bea puțin, spunea bărbatul, iar dimineața următoare putem merge și în oraș. În primele weekenduri, Marina nu făcea altceva decât să admire cum prietena ei își amenajase cabana. Cât soare, cât aer! Exclamă tânăra mamă, trecând printre grădinile de flori și zona de grătar. Ești fericită, Galina! Apoi, cumva, s-a întâmplat ca, de fiecare dată când soții plănuiau o ieșire la cabană, Marina și Pavel să vină imediat. La început, Galina a considerat că este normal, deoarece nu era într-un apartament cu o cameră și 3 copii care să facă gălăgie. Dar, pe măsură ce Marina a început să-și neglijeze tot mai mult copiii, a realizat că nu mai dorea să-și vadă prietena la cabană.
În schimb, lui Igor era foarte plictisitor fără Pavel. Bărbații reușiseră să se împrietenească și să găsească multe subiecte comune de discuție. Așa că discuția de astăzi cu Igor era despre asta. El visa din nou că vor ajunge la cabană cu toții împreună. Din fericire, mașina Galei era destul de încăpătoare, cu 7 locuri, și 4 adulți cu 3 copii se încadrau ușor. Pentru Igor era o vacanță bună, iar pentru soția lui o tensiune constantă. Dar Galina nu voia să se certe cu soțul. Trăiau destul de liniștit și pașnic, nu se certau pentru fleacuri, nu își clarificau relațiile și, în general, cum considera ea, îi mergea bine cu soțul. O astfel de fleacă cu un prieten care mai are și o soție enervantă nu era o problemă mare. Galina știa bine că alte femei aveau probleme mult mai mari în viața de familie, așa că putea să trăiască și să se bucure că Igor doar îl trage pe Pavel cu familia lui. Se va descurca. Pentru relații bune, se va descurca. Galina Alexandrovna. Vocea șefului la telefon nu preconiza nimic bun. Îmi pare rău că a trebuit să te deranjez într-o zi de weekend, dar circumstanțele sunt așa. Te rog să vii la muncă. Cu plată dublă. Desigur, totul este conform regulilor. Schimbul tău a avut un accident și trebuie să lucreze cineva. Pe tine ne bazăm. Galina nu avea altă opțiune decât să accepte. Și ce să fac? Igor se uita dezamăgit la bagajele pregătite în colțul holului pentru călătoria la cabană. Noi cu Pavel am planificat deja totul. Voiam să ne uităm la fotbal pe laptop astăzi. Meciul va fi foarte interesant. Vei sta acasă și te vei uita la fotbal, a spus Galina, pregătindu-se pentru muncă. Știi bine că atât cât câștig, nu-mi va plăti nimeni altundeva, așa că trebuie să fac unele concesii și sacrificii. Data viitoare vom merge, nu-i nimic grav. Și fără să observe cum s-a încruntat Igor, ea a ieșit pe ușă și, cu pași repezi, s-a îndreptat spre stația de microbuz. Șeful firmei era destul de sever, dar corect, și Galina știa bine că pentru cooperarea ei putea conta pe un bonus considerabil la sfârșitul lunii. Ce surpriză a avut tânăra femeie când, seara, venind de la muncă, nu l-a găsit pe soț acasă. Igor, unde ești? A întrebat tânăra, sunându-le pe soț. Am venit și e casa goală. Așa că am mers la cabană, dragă. În fundal, copiii țipau și un comentator de fotbal vorbea ceva. Aici e atât de bine, aer proaspăt și deloc cald, ca în oraș. Ai plecat la cabană cu Pavel și Marina fără mine? Galina s-a înfuriat, dar vorbea în continuare foarte calm. Ce e atât de rău? Nu a înțeles Pavel supărarea ei. Apropo, eu nu sunt câinele tău de apartament și nu am zgardă pe mine. Nu e vina mea că te-au chemat la muncă. Și nu mă întorc în seara asta, pentru că noi cu Pavel am băut bere. Dacă vrei, vino la noi, ne vom distra cu toții. Ușor de spus vino, dacă Igor a plecat cu mașina lor. Taxiul până la țară costa foarte mult și Galina nu voia să vină acum în această companie bețivă. Supărată, Galina a aruncat telefonul, apoi a luat din nou aparatul și l-a pus în modul silențios, cu răutate. Așa vă trebuie. Când dimineața capul soțului ei va fi zdrobit, Igor va suna cu siguranță soția să vină să-l ia, să așeze toată compania în mașină și să o aducă în oraș. Dar nu, dacă se distrează fără ea, atunci și ea are dreptul să se odihnească. Galina a pus serialul ei preferat, a comandat o pizza și a petrecut o seară destul de plăcută în fața televizorului. Desigur, visa la îmbrățișările soțului, la mici și la mirosurile proaspete ale naturii de la cabană, dar dacă Igor a decis așa, atunci va avea el o lecție. În schimb, data viitoare cu siguranță se va gândi de 2 ori înainte de a-și lăsa soția în oraș și de a pleca cu prietenii la cabană. Galina era foarte supărată mai ales pe soț, dar și, desigur, pe Marina. Dacă prietena ei nu s-ar fi aruncat pe gâtul ei ca o piatră de 100 de kilograme, totul ar fi fost bine cu soțul ei. Ce bine și cât de liniștit trăiau ei cu Igor înainte ca Marina să apară la ușa acestui apartament. Gândindu-se la aceste lucruri triste, tânăra femeie nu și-a dat seama când a adormit, iar când a deschis ochii, soarele strălucea deja afară. Probabil că Igor va veni în curând, s-a gândit Galina și s-a dus la bucătărie să-i pregătească soțului un mic dejun. Abia după o oră și jumătate și-a dat seama să se uite pe telefon și a descoperit acolo o mulțime de apeluri de la soț, de la Marina și de la Pavel, dar toate apelurile s-au încheiat încă la jumătatea dimineții, la ora 8:30. Încruntată și presimțind ceva rău, Galina a început să-l sune pe soț și pe prieteni, dar în răspuns a fost doar tăcere. Tânăra femeie a așteptat un timp, a umblat prin bucătărie, privind cu anxietate la aparat, iar apoi s-a relaxat brusc și a început să râdă. Ceva de genul: să-mi fac griji pentru că Igor nu răspunde la telefon.
Cel mai probabil, toată compania cinstită s-a supărat pe ea și a decis să rămână la cabană încă o zi. Așa, ca o lecție. Ei bine, steagul în mână și tamburul la gât. Galina a judecat că nici ea nu ar trebui să stea în patru pereți și ar putea să iasă la o plimbare. Desigur, era înfricoșător chiar să-și imagineze în ce stare a ajuns cabana prietenei ei, dar unde să mai fugă? Va trebui să pună totul în ordine și, în același timp, să-i reproșeze lui Igor că ar fi bine să se ocupe și de copiii prietenului său. Cu propriile mâini, așa să spunem. Galina înțelegea că se poate juca cu supărările în doi și nu s-a îngrijorat de soț până seara. Numai când pe cer au apărut primele stele, tânăra femeie s-a întristat și s-a gândit că niciodată nu s-au despărțit atât de mult de la momentul întâlnirii. În dimineața următoare, nu mai avea deloc chef de distracție. Telefoanele lui Igor, Marinei și ale soțului ei tăceau în continuare, iar atunci Galina a început să se îngrijoreze. I-a trecut prin minte că poate s-a întâmplat ceva, în timp ce ea se bucura de plimbările prin oraș și mânca pizza delicioasă, 4 brânzeturi. Curând, după un apel telefonic, Galina a aflat de ce nu putea lua legătura cu soțul. Și nu s-a bucurat deloc de asta. Se pare că, pe drumul de întoarcere, Igor nu a reușit să controleze mașina pe drum și au ieșit în șanț. Mașina a fost dusă la parcarea de penalizare, iar Marina cu copiii, Igor și Pavel la spital. Asta s-a întâmplat în această dimineață, iar, se pare, toată ziua tânăra femeie a fost într-o ignoranță fericită. Acum, desigur, nu mai era loc de supărări. Strângând rapid tot ce era necesar, Galina s-a grăbit la spital la Igor, îi era și frică să se gândească la ce simte soțul. Ai venit, nu te-ai umplut de praf. A salutat-o rău soțul ei, imediat ce Galina a pășit în cameră. Apropo, tu ești vinovată pentru tot ce s-a întâmplat. Și nu trebuie să mă privești cu ochii aceia, ca un miel la porțile noi. Dacă nu ieșeai la muncă și dacă ai fi fost de acord să vii să ne iei, nu s-ar fi întâmplat nimic. Toți am fi ajuns cu bine în oraș. După discuția cu șeful secției, Galina știa deja că în sângele soțului ei a fost descoperit alcool, ceea ce înseamnă că va fi proces și îi vor lua permisul. Deoarece Igor câștiga bani la volan, pentru familia lor mică aceasta era o adevărată catastrofă. Cu toate acestea, Galina nu intenționa să-i permită lui Igor să se așeze pe gâtul ei, așa că a fost nevoită să răspundă. A fost doar alegerea ta personală, să te urci la volan băut. Cu demnitate, a spus ea, punând pe noptieră un pachet cu fructe și apă minerală. Deja tac despre faptul că mi-ai stricat mașina. Cu ce să mai circul? Da, te gândești doar la caroseria ta. Igor s-a enervat foarte tare și a început să țipe, în ciuda faptului că în cameră erau și alți oameni. Îți pasă de mine, de Marina și de copiii ei. Nu voi vorbi cu tine în acest ton. Vom discuta mai târziu, când îți vei reveni. Cât mai calm, a spus Galina și a ieșit din cameră pentru a nu permite o ceartă mare. Cu prietena, totuși, a sunat în aceeași zi. Ce este remarcabil? Marina o acuză de același lucru ca și Igor. Toate acestea se datorează capriciilor tale prostești, i-a spus Marina, plângând la telefon. Acum Pavel este în stare gravă și am 3 copii de care trebuie să am grijă. Spune-mi, te rog, cine se va ocupa de ei dacă Pavel rămâne invalid? Și cine te-a obligat să vii la cabana mea în fiecare weekend? A atacat Galina. Ai abuzat prea mult de atenția și ospitalitatea mea. În general, Marina, nu vreau să mă cert, dar voi fi fericită dacă vei înceta să mă acuzi de ceva. Dacă ai nevoie de ceva să-i aduci la spital, spune-mi, voi aduce. Hai să nu ne certăm, te rog. Bine că tu și copiii ați rămas întregi. Pavel a suferit cu adevărat cel mai mult în acest accident. Doctorii au spus că i-a fost afectată coloana vertebrală și vor fi necesare operații costisitoare cu recuperări. De unde să iau bani? A întrebat Marina, aruncând o privire încruntată către Igor, care între timp se recuperase. Voi sunteți de vină pentru tot, amândoi. Dacă nu m-aș fi mutat în această capitală prostească, aș fi trăit fericit cu soțul meu. Tu, Galina, m-ai atras aici pentru că erai invidioasă că am o familie și copii. Și acum unde să mă duc? Apartamentul este închiriat. Pavel zace ca un buștean, iar eu am 3 copii, unul mai mic decât altul. Marina se plângea atât de natural, încât Igor se grăbea să o ajute și imediat se oprea, pentru că își amintea că nu are bani. Procesul nu avusese loc încă, dar era deja clar că va fi declarat vinovat de accident. Nu doar că era băut, dar a încălcat și regulile de trecere a intersecției înainte ca mașina să iasă în șanț. Trebuie să spun că și Galina se simțea rău în suflet. Această situație era complicată pentru ea. Poate că vom vinde apartamentul? A întrebat timid Igor, când familia a rămas singură. Adevărat,
Nu e bine că l-am rănit pe Pavel, iar Marina rămâne singură cu 3 copii. Pune-te în locul ei. Galina l-a privit pe soț cu o privire de parcă ar fi avut un episod de delirium tremens. Ei bine, nu, îmi pare rău, dragul meu. Marina putea să-și folosească capul, să se gândească la cine se urcă în mașină. Doar nu-mi spune că nu a văzut cum tu și Pavel ați băut cu o seară înainte. Și să tragi după tine copiii la cabana noastră în fiecare săptămână a fost doar alegerea ei. Nu sunt de acord să-mi dau singura locuință. Ești o persoană rea și insensibilă. Sunt foarte dezamăgită de tine. Igor a clătinat din cap cu tristețe, s-a întors și a ieșit în bucătărie. Galina doar a ridicat din umeri, dar nu a făcut nimic pentru a-l opri pe soț și a-l convinge. Pur și simplu fiecare primește ceea ce merită. Dacă ea este o persoană rea și insensibilă, atunci va fi rea și insensibilă, dar va rămâne cu locuința ei. Igor nu va scăpa de o pedeapsă serioasă, până la închisoare, dacă nu ar fi intervenit brusc angajatorul său. Ce s-a întâmplat acolo? Galina nu știa. Dar, când șeful lui Igor a realizat că ar putea rămâne fără expeditorul său, a rezolvat imediat problema la autorități. Tânăra femeie bănuia că acolo avea relații. Astfel, din materialele cazului au dispărut brusc înregistrările despre consumul de alcool și încălcarea regulilor de circulație, iar cazul a fost recalificat. Deoarece Pavel a refuzat să depună plângere, iar termenul de prescripție pentru infracțiune administrativă fusese deja depășit, Igor a scăpat fără probleme, deși nimeni nu credea că așa ceva ar putea fi. În țara noastră se poate întâmpla orice. Pentru prima dată de la accident, Igor a adus acasă un pachet plin cu sticle de bere. Ce te uiți la mine? Hai să sărbătorim! Galina nu credea că totul se poate rezolva atât de ușor. Bine, Igor, într-adevăr, angajatorul s-a implicat pentru el. Dar ce să facă cu Marina, care a rămas cu un soț imobilizat? Răspunsul a venit neașteptat de la prietenă, când a venit la Galina cu Igor să se plângă din nou de viață. Poate că ne-ați putea duce înapoi în orașul natal? A întrebat Marina cu un ton complet distrus. Cu Pavel, copiii și lucrurile de acasă nu voi putea ajunge niciodată singură. Dar cu ajutorul vostru, aș putea. Acolo va fi mai ușor, pentru că nu trebuie să închiriez o locuință. Și ambele bunici sunt aproape, vor ajuta cumva. Nu mai spun că se poate mânca mult mai ieftin decât în capitală. Galina nu era străină de compasiune, așa că a făcut tot ce îi ceruse prietena ei. În curând, cu cei 3 copii și soțul imobilizat, Marina se îndrepta deja spre orașul natal. Cu această ocazie, Igor a cerut chiar de la angajator o mașină de transport pentru a muta toate lucrurile deodată. Ei bine, nimic, Pavel se va recupera și se va ridica, spunea cu încredere bărbatul, întorcându-se în capitală. În cele din urmă, așa s-a întâmplat. Nimeni nu este vinovat. Este o întâmplare. Galina și Marina continuau să vorbească la telefon de câteva ori pe an, ca înainte de venirea prietenei în capitală. Doar că acum astfel de apeluri îi aduceau Galinai o mulțime de neplăceri. Marina uneori spunea deschis, iar alteori făcea aluzii transparente că ar fi bine ca prietena ei să o sprijine financiar. Nu m-am băgat atunci în probleme. Am lăsat ca Pavel să nu depună plângere. Iar acum, iată, ne-am cheltuit atât de mult încât e rușine să spun. Nici măcar de sărbători nu avem bani pentru cadouri pentru copii. Și Galina trimitea bani din nou și din nou. Deși erau sume mici, tânăra femeie se simțea totuși incomod. De parcă ceva o împiedica să comunice cu Marina așa cum o făceau înainte, cu bucurie și superficialitate. Și în viața de familie cu Igor au avut loc și schimbări importante. Bărbatul a început să insiste că este timpul să devină părinți, spunând că la vârsta lor ar putea avea deja 2 sau 3 copii, iar ei nu reușeau să aibă nici măcar un prim născut. Iar când soția spunea că fiecare lucru are timpul său și că cariera ei tocmai a început să avanseze, de obicei răspundea: acum înțeleg de ce nu poți suporta, Marina. Pentru că ea trăiește ca o femeie normală, s-a căsătorit, a născut copii și se ocupă de casă și gospodărie. Iar tu ești atât de grozavă, o specialistă valoroasă la muncă, dar fără copii. Oare nu fac eu destul pentru tine și oare nu investesc eu suficient în viața de zi cu zi? Se întreba Galina în timpul acestor discuții. Uită-te, la noi acasă nu este niciun fir de praf, niciun morman. În frigider este întotdeauna mâncare proaspătă. Lucrurile tale sunt spălate și călcate. Nu sunt o gospodină proastă. Oh, Galina, știi despre ce vorbesc? A spus Igor, agitându-și iritat mâna. Hai să nu ne mai prefacem. Dacă e nevoie, du-te la doctor și vom face un copil. E destul.
Galina ar fi fost fericită să meargă în concediu de maternitate, dar nu reușea deloc să rămână însărcinată. După prima înghețare, nu a mai văzut niciodată cele 2 linii pe test. Iar când te mai și presează și parcă te împinge cu degetele în spate, devine cu adevărat foarte greu să aștepți un rezultat pozitiv. Când Marina a sunat din nou, Galina s-a gândit că prietena ei va cere din nou bani pentru un alt cadou pentru copiii ei. În ultima vreme, Marina a început să facă astfel de cereri tot mai des. Cu Pavel, totul devenise neimportant, iar Marina nu reușise să-și găsească un loc de muncă, în ciuda faptului că ambele bunici erau dispuse să aibă grijă de nepoți. "Felicităm-mă!" a strigat prietena la telefon. "Voi veni curând la tine, ne vom așeza în bucătărie și vom petrece timp împreună." Galina nu a crezut inițial în urechile ei și a rămas cu ochii mari de uimire la telefon. "Unde vei veni?" "De precauție," a întrebat ea. "Marina, dacă nu ți amintești, suntem în orașe diferite." "Nu mai suntem," a strigat prietena veselă la celălalt capăt al firului. "Pentru că sunt în tren și mai am 1 oră și jumătate până la capitală, nu mai mult." "Poți să pui masa." Prin întrebări, s-a aflat că Marina s-a certat definitiv cu soțul ei, l-a acuzat de toate păcatele, a lăsat 3 copii în grija lui Pavel, care era în scaun cu rotile, și a cumpărat un bilet pentru a merge în capitală. "Copiii cresc," a citit optimist Colomarina la telefon. "Au tot mai multe dorințe. Dar unde să câștig eu bani în pustietatea noastră? Tatăl lor nu are deloc proprietăți. Din vina ta, între noi fie vorba. Dar bine, nu mă mai supăr. Așa că va trebui să mă suport eu o vreme. Apoi mă voi angaja și voi pleca imediat." Să spui că Galina a fost foarte supărată de apariția prietenei la ușă este puțin spus. În adâncul sufletului, și-ar fi dorit ca Marina să dispară neant împreună cu neastâmpărul ei și cu constantul ei reproșuri la adresa stării lui Pavel. Nici Igor nu a apreciat că de acum înainte ei doi nu mai trăiesc singuri. El se plângea adesea și se supăra pe soție pentru că nu poate să o pună pe Marina la punct, deși în prezența prietenei încerca totuși să fie politicos. De data aceasta, Galina nu a mai jucat rolul de politețe falsă și a propus Marinei condiții destul de dure. "Te putem adăposti, dar, scuză-mă, doar pentru 2 săptămâni. E suficient pentru a găsi un loc de muncă și un adăpost. Îmi pare rău, Marina, dar nu poți locui într-un studio ca sardinele într-un butoi." Prietena, așa cum era de așteptat, nu a fost încântată de o astfel de revelație, dar nu a spus nimic, ci a privit-o pe Galina cu un ochi sumbru, ca și cum ar fi mestecat o afine. Și după 10 zile, a bucurat-o pe Galina cu vești. "Așa cum ai vrut, mă mut. Nu voi mai fi o povară pentru tine." Ce păcat, draga mea, că prietenia noastră de ani de zile nu a rezistat unei simple încercări a capitalei. Te-ai mândrit prea mult, prietena mea. Galina nici măcar nu a încercat să conteste și să-i reamintească Marinei că, în ceea ce privește ospitalitatea, prietena a profitat din plin de ea. Ea doar a felicitat-o pe Marina pentru că a reușit să se descurce în viață și i-a dorit tot binele. De când prietena a părăsit apartamentul ei, Galina se simțea ca și cum ar fi fost scufundată în apă. De parcă nu ar fi avut niciun motiv, totuși nu se simțea în largul ei. Ca și cum s-ar fi întâmplat ceva rău, deși din exterior totul părea în regulă. Ea și Igor au început din nou să petreacă serile împreună și chiar au mers din nou la cabană fără străini, dar totuși ceva părea să fie în neregulă, ceva se schimbase imperceptibil. Igor era tot mai desposomorât și trist când se întorcea acasă de la muncă. Nici măcar nu voia să vorbească cu Galina și refuza să discute motivele stării sale proaste. Odată, Galina și-a udat picioarele pe drumul de întoarcere de la muncă. Nu se aștepta deloc ca în acea zi să plouă atât de tare. Evident, nu mai era vorba de gătit cina. Tânăra femeie simțea cum îi crește temperatura și tot corpul o durea. Galina s-a strecurat sub pătură, și-a închis ochii și a căzut într-un somn greu, care nu îi aducea ușurare. "Eu sunt flămând, iar ea stă întinsă aici." Strigătul răsunător al lui Igor a scos-o pe Galina din brațele lui Morfeu. "Ar fi bine să te rușinezi. Mă întorc de la muncă, iar în loc de o cină caldă am o masă goală în față." Și soția mea, inutilă, s-a întins pe canapea. Galina s-a simțit atât de jignită încât a început să plângă. "În frigider este borș. Ieri am fiert o oală întreagă. Nu ești un copil mic, ai putea să-ți iei și să-l reîncălzești." "Exact, eu nu sunt un copil mic," a izbucnit Igor, aruncându-i priviri pline de ură. "Nu am de gând să suport o astfel de atitudine." Galina, depășind amețeala, s-a ridicat și s-a îndreptat spre bucătărie. Desigur, dacă ar fi avut puterea să se opună și să se certe, ar fi clarificat relațiile cu soțul ei, care,
se pare, se considera un stăpân. Dar se simțea atât de rău încât dorea doar liniște și ca Igor să nu strige: "Iată, te rog, cina!" După câteva minute, o farfurie fumegândă cu borș apetisant a fost scoasă din cuptorul cu microunde și a fost așezată pe masă în fața lui Igor. Poftă bună! Galina s-a întors și a plecat înapoi în cameră. Acolo și-a tras pătură pe cap și a încercat din nou să adoarmă. Fără rușine! Igor continua să se plângă, iar acest lucru nu-l deranja deloc că soția lui se simțea rău. "Cum te urăsc! E atât de neplăcut să respir lângă tine. Înțelegi, e neplăcut. Tot timpul borșurile tale și mofturile tale m-au săturat. Te uiți la fața ta slabă și nu mai vrei nimic." Igor a continuat să se certe încă aproximativ o jumătate de oră. Și în tot acest timp, Galina tremura sub pătură. De ce se comportă așa cu ea? Ce a făcut ea soțului ei de la făcut să se enerveze atât de tare? Știi ce? Du-te foarte departe. Igor stătea deja pe prag și își strângea pumnii. Merit o viață mai bună. Adios, amigos. Galina a auzit cum în hol soțul a scos din dulap haina lui, s-a încălțat și a trântit ușa. În apartament a rămas singură. Totul trece, și asta a trecut și ea. Galina a stat până dimineața, nemișcată sub o pătură subțire de sezon intermediar, uneori adormind, alteori ieșind brusc din somn. Și abia a doua zi, când temperatura a scăzut puțin, a luat telefonul în mână. Mulțumesc pentru fericirea feminină. Aceasta era o notă simplă din partea Marinei. În fotografia atașată acestui mesaj, prietena zâmbea în brațele. Bineînțeles, lui Igor zâmbea cu toți cei 32 de ani ai săi, iar fața lui rotundă strălucea de fericire. Galina era atât de distrusă încât nu mai avea puterea să plângă. Tânăra femeie a sunat doar la muncă. A anunțat că va lua concediu medical și s-a dus în bucătărie să caute un borcan de gem de zmeură din anul trecut. Toate tristețile și necazurile treceau acum pe lângă ea. Galina pur și simplu nu le observa. Vroia doar un singur lucru, să se facă bine. Oare o durea cum a acționat Igor? Da, cu siguranță. Galina simțea o durere arzătoare din această dublă, de fapt, trădare. Nu doar că Igor a făcut o astfel de alegere, dar și Marina, în spatele ei, părea că de mult timp își juca propriul joc. Dar Galina își alunga cu încăpățânare aceste gânduri. Mama și tata au învățat-o că trebuie să gândească doar la lucruri bune. Fără să se gândească prea mult și fără să cadă în depresie, Galina a strâns toate lucrurile lui Igor și le-a aruncat la gunoi. Chiar dacă Igor ar veni după hainele lui, ce să facă? Va trebui să le care de la tomberon, dacă până atunci nu le-au luat cerșetorii. După ce a făcut asta, Galina a simțit o oarecare satisfacție sumbră, ca și cum s-ar fi eliberat de ceva inutil. Ca să nu aibă timp să se întristeze și să se îngrijoreze, tânăra femeie s-a înscris la o sală de sport și a început să ia ture suplimentare la muncă. Toate acestea o ajutau să se distragă și să se deconecteze, iar în plus, banii nu sunt niciodată de prisos. Galina a fost foarte surprinsă când, într-o zi, a fost sunată din orașul ei natal, și nu de oricine, ci de Pavel, în persoană. Nu se aștepta Galina la astfel de surprize. Salut, a spus bărbatul cu o oarecare nesiguranță. Ascultă, voiam să te întreb, ai legături cu Marina? De ce? A întrebat Galina puțin abrupt. Ei bine, de fapt, voi sunteți prietene, a continuat Pavel tot cu nesiguranță. Și am nevoie foarte mult să iau legătura cu ea. Nu te teme, nu-i voi face nimic rău, voiam doar să cer. Bărbatul a suspinat și a rezumat pe scurt evenimentele din ultimele câteva luni, care s-au întâmplat după plecarea Marinei. Ea ne-a lăsat complet fără bani. Știi că nu pot lucra în mod normal. Ei bine, probabil îți amintești ce s-a întâmplat. În general, mama mea se simte rău, mama Marinei nu vine deloc la nepoți, iar copiii nu sunt încă mari, nu știu să stea singuri. Marina a promis că se va angaja în capitală, va trimite bani, dar acum nici măcar nu răspunde la telefon. Ce? A reușit să spună Galina. Și cum supraviețuiți acolo? Totuși, lasă, nu răspunde. A fost o întrebare lipsită de tact. Scuză-mă, Pavel, dar trebuie să-ți spun că nu mai comunic cu Marina și nu voi comunica. Când Galina i-a povestit prietenului despre ultimele schimbări din viața ei personală, a venit rândul lui Pavel să fie surprins. Ei bine, a exclamat bărbatul. Niciodată nu m-aș fi gândit că totul se poate desfășura așa, că Igor ar fi capabil de asta. El părea un tip foarte de încredere. În răspuns, Galina a tăcut. Ce să mai spună despre Pavel, care s-a înșelat în Igor, dacă ea însă și nu a observat simptomele periculoase? Și Marina, trebuie să recunoaștem,
A luat pur și simplu ceea ce era la îndemână. Nici nu știu ce să spun, s-a indignat sincer Pavel. Să pleci de la o astfel de soție la o astfel de pisică sărăcăcioasă, ca Marina? Ei bine, tu te-ai căsătorit cu ea, a spus Galina râzând. Sau e o modă pentru toți bărbații? La început, când vreți să cuceriți o femeie, o umpleți de complimente, iar apoi, după câțiva ani de căsnicie, imediat o numiți pisică sărăcăcioasă? Da, nu știi nimic, s-a indignat Pavel în răspuns. Marina m-a împins, aș putea spune, să mă căsătoresc. A spus că dacă nu mă căsătoresc cu ea, va fugi la Olga. Ei bine, da, desigur, aceasta este o motivare puternică pentru a fugi la oficiul stării civile și încă să naști 3 copii, a spus Galina cu ironie. Bine, Pavel, nu am timp să discut cu tine, trebuie să plec la muncă. Dar conversația cu Pavel nu ieșea din capul Galinei. Pur și simplu nu putea înțelege cum a fost posibil. Marina și-a abandonat copiii pe un soț invalid și a dispărut? Era înfricoșător să te gândești la cum le era acum copiilor și tatălui lor. Deși Galina se convingea că nu este treaba ei, totuși îi era până la lacrimi milă de copii. Stepane Egorovici, am o problemă pentru tine. Galina a intrat în biroul șefului ei, abia aflând de la secretară că acesta nu era ocupat. Am nevoie foarte mult de ajutorul tău. Te rog. La început, acesta a fost surprins. Totuși, când Galina i-a explicat despre ce este vorba, a fost de acord cu argumentele ei. Cred că departamentul juridic te va sfătui cum să procedezi corect. Acum voi suna acolo și poți merge să te întâlnești cu ei. Vor desemna un specialist pentru tine și îți vor explica totul. De atunci, viața Galinei s-a schimbat. Probabil, în bine. Ea însă și nu ar fi putut da o definiție exactă a ceea ce se întâmpla, dar sensul existenței ei a apărut cu siguranță. Acum Galina se afla în mijlocul evenimentelor. Pavel, epuizat de lipsa constantă de bani și de propria boală, nu a putut să se opună atunci când Galina a organizat o vizită a Serviciului de Protecție a Copilului la locuința copiilor. O dată, de 2 ori, de 3 ori, și chiar vecinii nu s-au obosit să întrebe. Astfel, s-a înțeles că Marina nu locuiește cu copiii și nu menține nicio legătură cu ei. Uneori, Galina se gândea, desigur, că în acest fel se răzbună pe prietenă, dar nu îi era rușine. Marina a profitat de bâlândețea ei și l-a luat pe Igor, ceea ce acum îi împiedica pe Galina să-i răspundă aproape cu aceeași monedă. Departamentul juridic al companiei ei știa să lucreze foarte bine atunci când era nevoie, iar șeful s-a implicat în povestea angajatei sale. Foarte curând, a avut loc o ședință pentru restricționarea drepturilor parentale ale Marinei. Apoi, i s-au stabilit și pensii alimentare. Și, deoarece executorii nu erau Pavel în scaun cu rotile, ci oameni serioși, investiți cu putere, Marina nu putea rămâne în ignoranță cu privire la tot ce se întâmpla. A găsit rapid o modalitate de a lua legătura cu fosta ei prietenă. Ce faci, nenorocită?" striga ea, ridicându-se la un ton ultrasonic. Ce? Ai decis să te răzbuni în acest fel? Ce nu este în regulă?" La acest moment, Galina se obișnuise deja cu situația și nu mai simțea durere. Își amintea de viața ei comună cu Igor ca de o poveste veche. A fost și a fost. Bine că a trecut, fără a lăsa urme sub formă de copii comuni și bunuri. Mi-au blocat banii pe card. Continua Marina să strige, de parcă nu o auzea pe Galina. Acum, pentru a cumpăra o bucată de pâine, de unde să iau bani? Sau mă vei întreține tu, atât de deșteaptă? De ce ai intrat în treburile mele? Cândva ai intrat tu în treburile tale, nu s-a putut abține Galina de la reproș. Și acum doar culegi roadele. Nenorocită! A început să curgă din partea cealaltă a firului. Toată viața ai fost așa, toată viața te-am urât. Cum am vrut, Galina, să dispari în această capitală a ta și să nu mai rămână urme ale tale. Tot timpul te-ai lăudat cu părinți iubitorii și cu oportunitățile tale. Aha, deci asta era. Galina doar a ridicat din umeri și voia să închidă telefonul, dar nu a fost așa simplu. Îți amintești de Maxim? A strigat brusc Marina cu o voce subțire și foarte neplăcută. Îți amintești? Desigur, Galina își amintea de prima ei dragoste. Au început să se întâlnească în clasa a 8-a. Nimic serios, doar se țineau de mână, iar de câteva ori băiatul a invitat-o la cafea și la film. Galina știa că și Marinei îi plăcea acest băiat calm și tăcut, dar el o alesese pe ea. Adevărat, toată această poveste nu s-a încheiat prea romantic. Maxim, dintr-o dată, ca prin magie, a pierdut interesul pentru Galina și a fost văzut cu alte fete din clasă. Apoi a și plecat cu părinții undeva, iar urmele lui s-au pierdut. Cu un sentiment de demnitate, Marina a spus,
Eu am spus atunci lui Maxim că ai o altă pasiune și că pe el îl percep doar ca pe un prieten, pentru că tu ai fost mereu în calea mea. Mereu. Ai fost mereu atât de succes și ai realizat totul lângă mine, iar eu, nimeni și neinteresantă. Galina a vrut să pună capăt acestor elucubrații, dar nu a putut găsi puterea să închidă telefonul. Cu ce oți te-ai uitat la mine când am pășit cu copiii mei pe pragul tău? Galina, da, chiar și la gândaci pe sobă se uită mai bine. Tu ai demonstrat prin tot comportamentul tău că aici ești stăpână, iar eu și copiii mei suntem doar niște nenorociți de sub pod. Și apoi, tocmai din cauza ta, soțul meu a devenit invalid, pentru că, dacă nu ar fi fost egoul tău umflat, ai fi venit cu siguranță să ne iei de la cabană. Tu, și doar tu, ești cauza tuturor nenorocirilor din viața mea. De aceea mi-am dorit atât de mult să restabilesc justiția și am reușit. Și cum îți place această justiție? A întrebat Galina. Dacă te referi la faptul că l-ai atras pe Igor, nu te îngrijora. Îți voi spune sincer, nu mă întristez prea mult din cauza lui. Dar justiția mea ar trebui să-ți placă cu siguranță. Atunci când vei putea câștiga bani pentru a plăti datoriile alimentare pentru copiii tăi. Îți voi smulge capul. A țipat Marina la celălalt capăt. Nu crede că totul va trece așa simplu și că te va scăpa. Galina a apăsat pe butonul roșu de închidere și, pentru orice eventualitate, a blocat numărul de la care a sunat Marina. Deși în adâncul sufletului, tânăra femeie știa că a acționat corect, totuși, o neliniște o frământa. Uite, și nu știa că Marina o urăște atât de mult, încă din anii de școală. Galina nu își amintea să se fi lăudat vreodată cu averea ei. Că avea părinți care nu erau ca ai Marinei, ci o familie completă și grijulie, asta da. Dar oare era Galina vinovată pentru asta? În noaptea aceea, ea a apărut în vis Igor în vis, bărbatul a atacat-o, iar Galina s-a apărat atât de furios încât s-a trezit plângând. De când Igor a plecat, Galina a fost lăsată singură, având mult mai mult timp pentru a-și construi cariera. Acum se pregătea pentru o nouă promovare, care, de altfel, era destul de semnificativă. Așa cum probabil știți cu toții, șeful a privit angajații liniștiți la întâlnirea săptămânală. Raisa Petrovna se pregătește pentru pensionare. Știm, s-au auzit voci în stânga și în dreapta. Ne-am strâns deja pentru un cadou de adio și pentru un banchet, așa că suntem la curent. Iar dacă sunteți la curent, atunci ar trebui să înțelegeți că trebuie să numesc pe cineva în locul Raisei Petrovna. Conducătorul era foarte calm, iar privirea lui s-a oprit asupra Galinei, care stătea modest în colțul mesei mari. Am o candidatură în minte. Vă rog să vă străduiți să vă arătați din cea mai bună parte, astfel încât să fiu sigur că fac ceea ce trebuie atunci când voi semna ordinul de numire. Încântată de astfel de perspective, Galina adesea rămânea la muncă până târziu. Avea un obiectiv grandios. Dacă ea, în locul Raisei Petrovna, va deveni șefa departamentului, salariul ei va crește aproape de 2 ori. Și atunci își va putea permite ceea ce până acum își refuza. De exemplu, să zboare undeva în călătorie. Să schimbe, în sfârșit, mașina. După acel accident, ea doar a dat banii pentru îndreptătorii de caroserie pentru că au reparat caroseria. Și studioul mic și el are nevoie de înlocuire. Își va putea permite să ia în credit un apartament cu 2 camere bune. Toate visurile Galinei se reduceau la ceva material, pentru că în viața personală avea o stagnare. Astăzi, tânăra femeie a decis să vină cu 30 de minute mai devreme, pentru a se pregăti pentru întâlnire. Trebuia să susțină un raport, și nu era nevoie să fii foarte deștept pentru a-ți da seama că șeful va fi foarte atent la ea, la ceea ce spune și face. Și, de asemenea, partenerii permanenți ai firmei probabil că vor dori să asiste la prezentarea ei. Nu avea voie să greșească. Schemele pentru flipchart erau gata, datele statistice verificate și memorate, iar costumul proaspăt călcat aștepta deja pe spătarul scaunului. Galina se pregătea să intre într-o nouă fază a vieții, încă necunoscută ei. Nu degeaba Stepan Egorovici i-a propus să folosească astăzi mașina de serviciu. Soneria a sunat atât de brusc, încât Galina a sărit. În acel moment, ea se spăla pe cap, aplecată deasupra căzii. Pe cine a mai adus diavolul? A murmurat femeia pentru sine, înfășurându-și părul ud într-un prosop. Vecinii, poate? La 6:30 dimineața, cu siguranță nu aștepta niciun oaspete. Mai ales când avea o zi atât de importantă în față. O zi care va marca începutul unei noi etape în cariera ei. A deschis ușa foarte grăbită, fără să se intereseze cine intră în apartament. Pur și simplu, Galina nu avea timp de pierdut. Pe prag stătea Igor, zâmbind. Galina a fost atât de uimită de această vizită neașteptată, încât nu știa ce să spună.
Se uita nedumerită la omul pe care deja îl ștersese din viața ei, crezând că pentru totdeauna. De ce a venit acum din nou? Ce? Nu mă inviți să intru. Igor a pășit peste prag atât de calm, de parcă nu ar fi fost acele luni lungi în care nu s-a făcut simțit în viața Galinei. Mă întâmpin ca pe un străin. Tânăra femeie a respirat adânc de câteva ori și a găsit în sine puterea de a răspunde corespunzător. Între noi fie vorba, eu chiar sunt străină pentru tine. Dacă nu ai observat, nu te-am invitat să intri. De ce ai venit, Igor? Nu am dreptul să mă uit la omul pe care îl iubesc. Aproape un an în acest apartament s-au schimbat foarte multe. Galina a făcut reparații, a agățat pe pereți un nou decor, iar Igor acum se uita fără rușine la toate acestea. Încă o dată te întreb, de ce ai venit? Galina a adăugat puțin metal în vocea ei. Te rog, spune ce ai vrut și pleacă, pentru că nu am deloc timp. Ce vei face dacă nu plec? Igor s-a așezat demonstrativ pe un taburet, și-a întins picioarele în față și s-a uitat la Galina de jos în sus. Soarele, știu foarte bine cine ești. Știu că acum tremur de dorința de a te arunca în brațele mele, și doar supărările tale stupide nu ne lasă să ne bucurăm că suntem din nou împreună. Nu suntem împreună, a șoptit Galina, simțind cum începe să se enerveze. Igor, acum voi chema poliția pentru a te scoate de aici. Nu te strădui, draga mea, nu va funcționa. Bărbatul a făcut un gest larg cu mâna. Repet, te văd prin toate. Am trăit atât de mulți ani fericiți umăr la umăr, încât nu este deloc surprinzător. Până la venirea poliției, tu deja vei fi ars în brațele mele. Igor vorbea foarte convingător. Și cel mai important, el însuși credea în ceea ce spunea. Galina a avut mari dificultăți să nu râdă. Pur și simplu nu înțelegi încă fericirea ta, predica Igor de pe același taburet. Recunosc că ți-am cauzat multe neplăceri cu plecarea mea bruscă, dar totuși, știi, Galina, m-am uitat la Marina și am realizat că tu ești cea mai bună care mi s-a întâmplat. Așa că hai să ne împăcăm. Așa să fie, nu pot fără tine. Tânăra femeie între timp nu a încetat să se pregătească pentru muncă. Coafura ușoară, îmbrăcarea, un parfum franțuzesc rafinat pe încheietura mâinii și gât, machiaj discret. Galina a făcut totul conform planului. Fără a acorda atenție cuvintelor lui Igor, ea știa deja cât valorează cuvintele ei. Nu îți poți imagina ce cal troian ai adus în apartamentul nostru. Igor părea că nu se va opri. Nu doar că a început să-mi facă cu ochiul, și imediat ce a pășit peste prag, ci și apoi nu mi-a dat deloc pace. Dar, Galșon ok, nu vei crede, m-am ținut. M-am ținut până la final. Numai când ai devenit complet insuportabilă, doar atunci eu. Galina, auzind că, se pare, a fost insuportabilă, a ridicat umerii, iar Igor a interpretat acest gest în felul său. Dar ce ai vrut? Nu înțelegeai că o prietenă singură în apartamentul nostru este practic o garanție că mai devreme sau mai târziu va încerca să mă bage în pat. Totuși, Pavel ei a rămas în provincie și nu se compară cu mine. Aici Galina nu a mai putut rămâne indiferentă și a chicotit, acoperindu-și gura cu palma. De la ultima întâlnire cu Igor a trecut aproape un an, iar în acest timp, singurul lucru care s-a schimbat la acest om a fost talia. S-a rotuneit și mai mult. În general, Igor nu semăna deloc cu un Mao fatal. În zilele noastre, fetele se așează la coadă pentru a se căsători cu un bărbat promițător. Igor bătea cu vârful pantofului o melodie în ritmul cuvintelor sale. Dar noi, bărbații din capitală, nu suntem proști. Vom alege doar pe cei care merită. Galinca, drăguță, nu am fost bine cu nimeni altcineva, în afară de tine. Nu vei crede, în fiecare zi m-am gândit la tine. Și ce anume ai gândit despre mine? Curiozitatea feminină a învins, iar Galina și-a întors capul spre Igor. Nu că mi-ar fi fost foarte interesant, dar totuși, știi, e curios. M-am gândit că nu există pe lume femeie mai bună decât tine. Inspirat de succesul său, Igor nu și-a luat ochii de la Galina. Nu vei crede, dar mi-a fost atât de dor de mâncarea de acasă. În tot acest timp, Marina nu a mișcat un deget. Poate spune că m-a ținut în foame, îți dai seama? Dacă cineva mi-ar fi spus atunci că va fi atât de oribil cu ea, nu aș fi. Și mi se pare că totul nu a fost așa. Galina i-a făcut cu ochiul lui Igor și, subliniind, și-a vopsit buzele cu un ruj scump. Pur și simplu, de când Marina a fost pusă la colț, ai realizat brusc că aceasta este o ancoră foarte nesigură. Așa, te poți trezi că te vor face să lucrezi pentru 3, pentru că Marina are cardurile blocate, iar banii de pe ea se duc pentru pensia alimentară a copiilor. Așa că ai decis că nu mai ai drum cu ea. Și când te-ai uitat în jur,
Ai realizat că fetele înalte și subțiri nu se așează la coadă pentru unul ca tine, Igor, și ai decis că eu aici plâng zile și nopți, amintindu-mi de viața noastră fericită de familie. Nu așa a fost. Cum ai putut să te gândești așa? Igor își umfla obrazii și chiar s-a ridicat de pe taburet. Cum ai putut să te gândești că eu? Crezi că sunt atât de prost și meschin? A întrebat-o cu un ton care arăta clar că se așteaptă la un răspuns negativ. Dar Galina, căreia nu avea sens să arunce perle în fața porcului, a zâmbit larg și a fost de acord. Exact așa, meschin și mic, și în general o persoană rea te consider, Igor, și acum ai ultima oportunitate să ieși din acest apartament de bunăvoie. Asta nu se va întâmpla. Igor a căzut din nou, ca și cum ar fi fost tăiat, pe taburetul care îi plăcea atât de mult și și-a încrucișat brațele pe piept. Nu mă voi mișca de aici până nu spui că vom fi împreună. Ce ai inventat pentru tine? Puternică și independentă. Totuși, nu ai pe nimeni. Atunci care ți este diferența cu cine să trăiești? Dacă în casa ta va fi un bărbat, măcar vei părea deșteaptă? Deci, nu te pregătești să pleci? Galina a întrebat din nou, nedumerită. Ceasurile mari și rotunde din hol sugerau, fără echivoc, că mașina va sosi în curând și trebuie să plece la muncă. Dar nu poate să-l scoată pe acest bărbat de aici fizic. Și a spus despre poliție mai mult pentru a-l speria pe Igor, pentru că până va veni echipajul, până se va lămuri cu totul, se va face târziu pentru raportul ei important. Igor a prins sentarea ei și și-a repetat condițiile. Fie ne împăcăm acum, și eu rămân aici ca soțul tău să te aștept de la muncă, fie nu pleci nicăieri. Te cunosc bine, Galina. Nu riști să mă lași în apartament. Te vei sufoca pentru un ban. Dar dacă eu scot de aici un televizor valoros sau un cuptor cu microunde? În acel moment, soneria a sunat, iar Galina a alergat spre ea ca spre un prieten. Galina Alexandrovna, putem pleca. Vocea veselă a șoferului, un tânăr pe nume Eduard, a umplut holul. Deschid. Urcă. Eduard. Sus. Etajul 8. De ceva a spus Galina, continuând să-l fixeze pe Igor cu privirea. Nu plec de aici. I-a amintit mingea în tricou roșu, pe care odată îl numea soț. Ei bine, minunat, a răspuns Galina, ieșind pe ușă. Avea deja un plan. Femeia știa ce să facă. Pe Eduard, înalt și slab ca un țăruș, l-a întâlnit la lift. Deoarece nu aveau mult timp pentru a schimba opinii, ea doar l-a prins pe șofer de cot și i-a șoptit în grabă. Te rog, ajută-mă, am mare nevoie. În secunda următoare, Galina l-a tras pe Eduard în hol și a început să se plângă cu voce tare. Uite, iubitul meu, ce se întâmplă aici? Îți dai seama, m-am pregătit să plec mai devreme, ca să avem timp să ne oprim la o cafea, iar acest tip a venit și stă aici. Nu pot să-l scot deloc. Poate că tu poți face ceva cu el, dragul meu? Galina s-a lipit de Eduard, iar acesta, fie din obișnuință, fie pentru că a înțeles jocul ei, a îmbrățișat femeia cu o mână. Poate că pur și simplu îl vei arunca afară? A privit Galina cu speranță la interlocutorul său și, pentru a fi convingătoare, l-a îmbrățișat pe Eduard de gât. Asta se poate. A zâmbit binevoitor gigantul. Eu în vremea mea puteam să arunc 5 astfel de oameni cu o singură mână. Dar Igor, se pare, nu a decis să afle ce anume putea să arunce noul bărbat al Galinei. Deci, se pare că ai umblat după bărbați, în loc să-mi fii fidelă? Această strigare a fost atât de tare, încât Galina a simțit că îi se astupă urechile. Și eu credeam că am avut noroc să găsesc o adevărată perlă printre toate femeile, iar tu te-ai dovedit a fi. Alege-ți cuvintele. Eduard a intrat în joc și, făcându-se mare, s-a îndreptat spre taburetul pe care stătea Igor. Da, eu de fapt nu voiam să spun asta. Bărbatul a început să fluture mâinile, iar Galina și-a ridicat ochii spre tavan. Trebuia să se fi legat vreodată de un astfel de nimic, și încă să-l iubească. Ieși! Eduard a aruncat brusc mâna spre ușa de intrare. O pauză stânjenitoare s-a așternut, timp în care Igor nu putea să-și abată privirea de la mâna oaspetei. Galina a observat doar cum fostul ei soț își umflă ochii și își umflă obrazii în încercarea de a părea impunător. Igor, se pare, a decis că a fost suficient să-și încerce norocul. Bărbatul s-a ridicat și s-a grăbit să meargă în direcția indicată. După câteva secunde, ușa s-a închis în urma lui. Acum putem pleca? A întrebat calm șoferul, întorcându-se spre Galina. Stepan Egorovici a spus să nu întârziem astăzi. Putem pleca. Galina a simțit că picioarele îi tremură de emoții. S-a așezat pe taburetul pe care tocmai le liberase fostul ei soț și, spre surprinderea ei, a început să plângă. Probabil că Eduard înțelegea mai mult decât spunea,
pentru că a stat tăcut lângă ea și nu a spus niciun cuvânt, în timp ce Galina plângea ușor câteva minute. Apoi, bucurându-se că rimelul ei era de o marcă excelentă, rezistent la apă și că machiajul s-a păstrat, tânăra femeie s-a ridicat, a aruncat o ultimă privire în oglindă și i-a zâmbit șoferului. Acum putem pleca. Cred că astăzi va fi o zi excelentă. De fapt, așa a fost. Deși Stepan Egorovici nu a spus-o direct, Galina a fost informată că raportul ei a fost foarte apreciat. Și nu doar conducerea firmei ei, ci și partenerii invitați la întâlnire. Cred că a venit vremea să comandăm o nouă placă pentru ușa biroului, i-a făcut cu ochiul șeful tinerei femei. Galina s-a apucat de muncă cu entuziasm. Deoarece Igor nu mai apărea pe orizont, avea timp din belșug. În curând a venit sfârșitul trimestrului, iar după aceea se conturau tot mai multe planuri ambițioase. Bonusul pentru rezultatele trimestrului este al tău, a spus Stepan Negorovici, aprobând cu capul. Sunt foarte mulțumit de tine. Dacă pe Galina o comentau pe la spate, așa cum se întâmplă adesea, discutând despre singurătatea ei, tânăra femeie încerca să fie mai înțeleaptă și să nu acorde atenție. Până la urmă, cariera cu siguranță nu o va trăda și nu va fugi de prietena ei. Și apartamentul cu 2 camere în credit a fost cumpărat, mașina a fost schimbată de mult. Putea ea să viseze la așa ceva când era cu Igor? Ce surpriză și ce tunet din senin au fost știrile despre apropierea lor în colectivul de muncă după 6 luni. Galina Alexandrovna se căsătorește. Și când a reușit? Șopteau înfumat. Ea stă tot timpul la muncă, lipită de birou. Aici alergi după întâlniri și tot nu poți găsi pe cineva special. Iar ea, din birou, nu se mișcă și iată, căsătorie. Înseamnă că s-a cunoscut cu el pe internet, comenta o altă colegă. Ce altceva, dacă ea chiar stă tot timpul la muncă? Dacă la Galina ajungeau vreo zvonuri, ea doar zâmbea în răspuns și nu povestea nimic. Oricum nu ar fi crezut nimeni. Nu era de explicat tuturor și fiecăruia că ea, de fapt, nu ieșea din birou și încerca să-și umple singurătatea cu construirea carierei. Dar într-o zi, într-o seară foarte ploioasă și, sincer să fiu, urâtă, cineva a sunat la ușa noului ei apartament. Îmi pare rău, vă rog. Un bărbat timid, îmbrăcat modest, zâmbea dezarmant. Eu sunt noul vostru vecin. Mă numesc Slava. Tocmai m-am mutat acum 2 zile și trebuie să se întâmple așa, că robinetul picură. Nu ai un cheie reglabilă? Căci în vremea asta nu-mi vine să ies pe ușă. Galina s-a mirat că cineva, un bărbat, i-a cerut o astfel de favoare, dar și mai mult s-a mirat Slava când Galina, dând din cap prietenos, a scos din cutia cu unelte cheia necesară și i-a întins-o cu plăcere. Și eu m-am mutat recent, i-a spus ea oaspetelui, și mi-au instalat robinetele doar de curând. Folosește-le, te rog. Apoi au băut ceai și au vorbit despre tot ce le venea în minte. Slava s-a dovedit a fi programator, dar foarte priceput, și a ajutat-o pe vecină în treburile casnice. Zicea că nu este bine pentru o tânără femeie să se descurce singură cu uneltele. Ca mulțumire, Galina l-a hrănit cu o plăcintă umplută cu pui și ciuperci, iar Slava a început să-i facă complimente. Apoi a plecat, pentru a reveni a doua zi cu flori. Iar Galina, în consecință, a acceptat buchetul și l-a pus în apă. Relațiile lor s-au învârtit, iar Slava, fără să stea pe gânduri, a cerut-o pe Galina de soție. Tânăra femeie a fost de acord cu bucurie. Simțea că Slava este cu totul altceva și că nu seamănă deloc cu Igor și ea, ce să mai spun, în anii care au trecut s-a schimbat mult. Galina spera că acum are dreptul la fericire. Uneori ajungeau la ea zvonuri că Marina, după ce a umblat pe lume, s-a întors la soțul ei și că Pavel nu este prea încântat de asta. Dar de ce să se mire? Vorba orașului, care în localitățile mici se răspândește repede, susține că trăiesc ca pisica și câinele și că Marina visează adesea să se întoarcă în capitală în curând. Oricum, prin cunoștințe comune, Marina a început să-i transmită regulat salutări, de parcă au fost mereu cele mai bune prietene și nu au avut acea discuție deschisă la telefon. Tu o dai pe ușă, iar ea intră pe fereastră, a caracterizat Slava relația lor. Ține-te, Galinca, ea va dispărea cu siguranță. Tânăra femeie, de fapt, putea doar să sperie că mai devreme sau mai târziu Marina se va liniști. Într-un singur lucru era sigură 100%. În casa ei nu va fi niciodată loc pentru fosta prietenă.